Bună seara tuturor! Avem în față un computer care clientul spune că dă crash după ceva timp de utilizare. Problema este foarte simplă. După cum vedem, prinderile sunt slăbite, adică procesorul acesta nu este etanș, nu este prins. Nu face priză bine cu placa de bază. Dacă îl tragem un pic așa, îl scoatem cu mână. Așadar, dacă întâlniți această eroare, să zic, în funcționare, pur și simplu trebuie apăsat pentru ca prinderile să vină bine pe placa de bază. Cam asta este. Nu o să-l prind pentru că trebuie să-l curăț, să-i reaplic pasta termică, iar apoi va funcționa corect. Numai bine!